Hai că era și timpul să mai testăm o nouă shawarma în Iași. Știți deja că în ultima perioadă am tot încercat așa noi locuri prin Iași. Și am zis că a venit și timpul celor de la Nice Shawarma să văd care e treaba cu ea. Nice este un local relativ nou apărut în Iași și deși am trecut de câteva ori prin zonă și am mai auzit lume vorbind despre el, nu am ajuns până acum să-l încerc. Așa că astăzi rezolvăm și acest mister și vedem dacă merită sau nu să-i treceți pragul. Înainte să ajung aici, m-am uitat puțin pe site-ul lor așa, să văd cum se prezintă. Ei spun că pun accent pe ingrediente proaspete, carne rotisată, sosuri făcute în casă și servire rapidă. Practic, ideea lor este una destul de simplă, fără promisiuni exagerate, fără marketing complicat, doar o shawarma bună și sățioasă care își face treaba. Acum, dacă ne uităm puțin așa peste meniu, au destul de multe variante așa. Au shawarma de pui, de vită, mix, variante la farfurie, pită, opțiuni vegetariene și chiar și produse de tip fast food clasic. Prețurile sunt și ele destul de interesante așa pentru perioada asta. Cu shawarma la lipie undeva între 29 și 32 de lei. Ceea ce pune Nice în competiție cu majoritatea shawarmelor mai bune din oraș. Evident, toate acestea sună foarte bine pe hârtie, dar voi știți regula canalului deja. Nu mă interesează foarte mult ce scrie pe site, ci ce ajunge efectiv în farfurie. Sau în cazul de față în lipie, desigur. Așa că hai să vedem cum e localul, ce alegem din meniu, cât de bine se prezintă shawarma și la final dacă Nice este doar încă o shawarmerie apărută în oraș sau dacă are ceva care o face să iasă în evidență. Hai să mergem să comandăm. O nouă zi, o nouă shawarma. Astăzi mergem la shawarma Nice să vedem cum este și cum se prezintă și care e diferența între shawarma asta și alte shawarme de prin Iași. Și la fel ca în ultimul clip mergem să testăm shawarma și să vă zic și părerea mea și să o compar așa cu alte shawarme de prin Iași. N-am mâncat de acolo niciodată. E kind of și asta puțin mai nouă, are niște recenzii mai bune ce am văzut față de ultima shawarma pe care am testat-o. Așa că, sunt curios cum se prezintă și această shawarma. E în copou shawarma, o să am puțin de prășit de mers până acolo, dar pentru o shawarma și mai ales că e și o zi așa frumoasă, nu știu, nu-i chiar caniculă, dar se apropii. Da, bate vântul și așa, e zi perfectă de mâncat shawarma și putea spune așa că da. Bun, hai să ne uităm puțin să vedem recenzii, ce zice lumea și așa și revin cu o părere după. Da, 4,9 are recenzia în copou. Și da, hai să vedem dacă ce zice lumea puțin pe aici, deși nu sunt așa multe review-uri, dar still, mai vedem dacă 5, bun. One of the best shawarmas I've ever had in a while. Ha, și n-ai cu sos, cum îmi place mie, mamă. The food, good is price, crispy. Da, au mai multe preparate așa, din ce am văzut, n-au doar shawarma, poți să ieși crispy și mai multe chestii, dar bineînțeles eu o să mă duc pentru un shawarma să văd care-i treaba. Stuff is very nice, best food, very good Arabic shawarma. E arabic, ok, deci înseamnă probabil fără cartofi, I guess. Nu știu, n-am verificat exact cum arată shawarma, da, văd că are note mari așa. Da, n-am nimic. Honestly don't understand the 5-star reviews, there was a smell of cheese inside, and the shawarma was far below the expectations. The meat was cold and tasted bad. Sorry for unpleasant experience. Ce frumos o răspund, domnul owner. Foarte frumos, așa și răspunde. Da, văd că sunt mari. Adică, bine, adevărul că cam toate sunt lăsate în aceeași perioadă. Deci, bine, shawarma mai nou dă, adică acum 3 luni, acum 2 luni, acum o lună. N-am niciunul mai recent, să zic așa, deci eu cred că o să... Văd că nu e niciunul de acum 2 săptămâni sau ceva, dar da, hai vedem dacă și pe poze așa, bă, ce să zic, arată cum arată, dar văd că are cartofi, nu? O să văd și meniu. Oricum o să-mi iau o shawarma din asta clasică la lipii să văd care-i treaba cu ea. Bun, hai să vedem. Gata, m-am uitat, din ce am văzut așa au prețuri bune. 32 de lei o shawarma, posibil acolo să fie chiar mai ieftină. O să vedem. Mi-a atras atenția asta mix, cred că o să sar pe ea, care carne de pui și carne de vită. Și are și cartofi prăjiți, deci e mai românească așa pe style. Ceea ce e bine, sper ca sosurile alea să fie, cum ar spune ei, nice. Să fie o shawarma foarte, foarte bună. Acum au și ceva pită de pui, mă rog, mai au și cartofi, dacă e hot dog, nice.
Da, nu, că mă duc pe shawarma tura asta să văd care-i treaba, care e baza și să vă zic și părerea mea despre această shawarma, așa că da, hai să mergem la locație să vedem cum se prezintă shawarma de la Nice. Și astfel am plecat în drum către shawarma. În Copo, top locații, nu, top dealuri Iași. Acolo e shawarma asta. Să vedem care-i treaba cu ea. Știu unde, m-am uitat pe hartă, deci nu e absolut nicio problemă în acest punct de vedere să ajungem acolo. Așa că, yeah. Mă duc până acolo să vedem cum e. Sper să fie bună. E și cu foame, dar sincer să vă zic. Deci, da, din punctul ăsta de vedere, cred că, yeah. Sper chiar să fie mai cum trebuie, așa că, yeah. Hai să vedem. Am venit cu autobuz de ăsta, nici nu era acces și cale. Bine, am ajuns, mă apropii. Nu mai bine că mă las o foame, dacă nu mi-e chiar așa tare foame, da? Chiar aș vrea să bag, să beau și eu ceva de aici, că nu știu, bine, că era un autobuz mai vechi ăsta, că de asta, că băi, băiatul adică afară e mai răcoare decât înăuntru, ce era, da? Da, hai să mă pun alea aici să vă zic. Da, mă duc acolo să-mi iau o shawarma mix. Dacă pot să stau, obviously, o să stau, dacă nu, o să o tai, gen. Am nimerit puțin și în perioada asta înainte de a începe să fie trafic mai mare pe aici, așa că am ajuns chiar bine. Că dacă ajungeam după 4, cred că stăteam captiv într-un autobuz la 40 de grade, pot să am ajuns cât de cât ok. Da, o să mă duc acolo. Vedem dacă se poate sta înăuntru, dacă nu pot să stau, o să iau la pachet și o mănânc undeva pe aici. Prin parc, e destul de plăcut așa. Azi chiar e o vreme frumoasă așa la umbră. Nu-i frumoasă să vii într-un autobuz încins fără AC. Dar afară e destul de frumos. Și, yeah. Vedem, să modernizați liceul ăsta pe aici, că nu a mai fost de mult. Și ușor mă apropiam. Dar pe măsură ce mă apropiam am avut realizarea asta. Am ajuns, singura problemă e că e ușa deschisă și asta nu prea mi inspiră încredere. Pe partea de stat înăuntru, cred că e cald. Sper să fie aceea, da. Și, yeah. Și am trecere pe aici, trebuie să văd că e și trafic, nu? Să văd, mă duc imediat să văd cum e. Să văd dacă pot să stau bine, dacă nu, o să iau și o să o mănânc cu partea asta. Da, sincer. Sper să fie aceea înăuntru. De astfel am intrat și am comandat. Sincer, în momentul în care am ajuns, eram efectiv singurul client. Cum era și în mijlocul zilei și afară destul de cald, înăuntru se simțea căldura aia destul de bine. Mai ales că nu era aerul condiționat pornit. Inițial voiam să încerc o shawarma mix, pentru că mi se părea cea mai interesantă variantă din meniu. Doar că am aflat că nu mai aveau carne de vită în momentul respectiv. Așa că am mers pe varianta de pui. La băutură voiam să iau o cola, doar că nici cola nu mai era disponibilă. Așa că până la urmă am cerut o apă, dar nici apă plată n-aveau și am luat apă minerală. Mai era și faza cu POS-ul. În momentul în care am comandat, nu erau acolo și pentru o clipă am crezut că va trebui să caut un bancomat. Dar, din fericire, a ajuns până la final și am putut plăti cu cardul fără nicio problemă. Acum, dacă sunt sincer cu voi, începutul ăsta nu mi-a dat așa foarte multă încredere. Când ajungi într-un loc nou și deja 2 sau 3 lucruri pe care voiai să le comanzi nu sunt disponibile, începe automat așa să ai niște semne de întrebare. Totuși am încercat să nu mă grăbesc cu concluziile, am zis să văd și produsul final, pentru că până la urmă asta contează cel mai mult. Din ce am observat, localul pare a fi orientat mai mult pe comenzile la pachet și delivery. Nu prea mi-a dat așa senzația de restaurant în care vii și stai mai mult timp la masă, ci mai degrabă de loc în care intri, îți iei shawarma, pleci mai departe. Ceea ce nu e neapărat un lucru rău, dar eu încerc să vă arăt cumva experiența completă atunci când testez un loc nou. Ca impresie generală, locația este curată și îngrijită. Singurul lucru pe care l-am remarcat este că nu există o baie pentru clienți unde să te poți spăla pe mâini înainte să mănânci, ceea ce pentru unii ar putea să conteze. Dar dincolo de asta, a venit și momentul adevărului. Să vedem dacă shawarma reușește să compenseze așa prima impresie mai puțin spectaculoasă. Să vedem.
gust. Nice. Locația e cam, nu? Da, shawarma merge. Nu știu dacă e chiar top favorite, dar mi se pare mai bun decât la El Petra. Anyway, hai cu bac, nu prea pot vorbi, că e lume și e liniște și cam cringe, așa. Vă zic părerea afară, dar e nice. Și am ieșit și asta a fost părerea mea la cald. Am plecat, s-au consumat. 37 de lei am dat, n-am mai putut să vă dau ăla, că nu mai luasem bonul ăla, gen. Da, atât am dat. Sincer să vă zic, shawarma, ok. Adică mi-a plăcut mai mult decât la El Petra, ultimul clip, gen. Nu știu pe ce loc să o pun, dau la shawarma din Iași, dar dacă mă iau strict după shawarma, locația, în schimb, am văzut la baie, da? Nu, n-au baie. Adică, gen, dacă te duci acolo cam așa, nu e AC, îmi da niște emoții, sincer, că nefiind AC și cu ușa deschisă la aproape 30 e aiurea, mai ales că acolo e și vorba de carne și sper să fie ok, da? Gen, n-avea gust aiurea sau ceva, shawarma așa, chiar mi-a plăcut shawarma, gen. Nu prea avea chestii, gen, eu am cerut mix și mi-a luat cu pui că n-avea vită. N-avea nici cola. Și am cerut o apă și mi-a doar apă minerală. Deci nu prea aveți în general chestia aici. Nu înțeleg cum e pe delivery, adică gen pe delivery înseamnă că dacă comanzi vită ți-o anulează sau... Da, nu are, bă. Plus că nu mergea nici plata cu cardul, adică cum mi-a zis că inițial de cash, bine, au adus POS-ul, dar aparent nu e prima opțiune aici. Dar adevăr, o să urmă situat undeva unde și o stație și cred că main clientela nu stă înăuntru. Da, am zis să încerc toate shawarmele din Iași. Mai dau de shawarme din astea așa mai... Cu toate că nu prea pot spune așa că a fost shawarma bombă, adică se putea să mai, adică am fost în Dugheni, mai aiurea, da? Still, I mean, fără AC, fără baie, fără, parcă nici nu-ți vine să stai înăuntru, știi? And that's a problem, cel puțin for me, mai ales acum când e cald. Da, am stat. Bă, pe total, așa ca shawarma, bună. E genul de loc în care aș face doar delivery, sincer. Adică să-mi vin acasă, nu m-aș duce la locație. Da, bunicic așa, cu multe sosuri gustoase, mai gras, așa cum îmi place mie, gen mai sățioasă, așa, mai ales că mi-era și foame, sincer. Deci, din punctul ăsta de vedere pot spune că, oh, mama, cafea, hai la noir. Am găsit cafeneaua. Pot spune că a fost ok, dar clar nu e cea mai bună din ea sau nu știu, parcă n-aș spune pe alea clasice care îmi plac mie, cel puțin Dubai, Oarda, Jud. Nici Dania, nu știu dacă bate neapărat. Ieșiți cam apropie așa de Dania. Dar da, cam asta e părerea mea despre shawarma nice. Vedem concluzia la final și ia. Și referitor la filmări, n-am prea putut să fac nu știu ce filmări, că sincer locații mică și s-a pus doamna de la domnisoara la casă, cam lângă mine acolo și era cam cringe, obviously, să zic că nu-mi place sau îmi place ceva când e ea de față, știi? Și n-am mai vorbit prea mult, n-am mai filmat prea mult acolo. Da, anyway, cam asta e părerea așa după ce am plecat. Fata de acolo mi-era și milă puțin de ea, sincer, vă zic că era cald, mai ales la cuptor acolo unde făcea ea, adică asta e treaba la domnul Patronache al shawarmeriei să rezolvi, dar mi se pare cam mai iurea, gen să lucrez în astfel de condiții la vara fără AC la 40 de grade și stai acolo în căldura aia. Da, deci, mă rog, pe mine nu m-a afectat că eu am venit, am mâncat și am plecat, dar cred că pentru ea e cam mai rea. Deci, da, nu știu dacă vede domnul patron acest clip, da.
Poate puteți face un improvement acolo, măcar pentru angajații care sunt acolo, gen, adică pentru unul ca mine care mănâncă și pleacă, nu-i problemă, da? Yeah, anyway. Bun, cam asta e. Vă zic concluziile clipului. Și așa, și n-avea cola, man. A rămas cu apă. Of, trebuie să reglăm asta din oraș, din mers. Da, cam asta. Și da, ce să vă zic, o shawarma ok, urcă ușor, ușor, așa spre un 8,5 din 10 banane. Sincer, o recomand odată de curiozitate. Chiar ține bine de foame și e gustoasă, dar o recomand mai mult pe delivery. Acestea fiind zise, mulțumesc foarte mult că v-ați uitat la acest clip și dacă v-a plăcut, nu uitați și de un subscribe că mă ajută enorm. Să aveți o zi fantastică în continuare.